Bună seara! Ce faceți? Bine, acasă. Aștept o nouă provocare. De unde vă doriți să vină provocarea asta? Păi, ar fi foarte bine din prima ligă, dar este un pic cam greu și aștept. Poate Liga a doua, Da. dar este un pic cam greu. E Liga a doua un tărâm de explorat în momentul de față? Vi se pare că e un campionat tare? Da, în ultimii ani s-a dovedit a fi un campionat extrem de puternic. Chiar am activat în Liga a doua la Reșița o bună perioadă de timp, așa că cunosc oarecum Liga a doua. Da. Este destul de tentant. Am înțeles. Până una alta, până să primiți oferta, cred că vă veți uita la meciurile echipei naționale din această săptămână. Cum vedeți aceste două jocuri? Credeți că vom avea concentrarea necesară ca să nu avem niciun fel de problemă? Nu cred că se pune problema de concentrare. În momentul în care se fac selecțiile, cred că fiecare jucător, indiferent de meciul care este și numele echipei, 100% va fi conectat la aceste meciuri. Deci nu va fi nicio secundă lipsă de concentrare. Dar știți cum e, surprizele întotdeauna sunt și au fost. Așa că ei vor trebui să nu neapărat, asta ar fi cel mai important, concentrarea. Să fie cât mai pragmatici și să reușească să scrie și odată cu marcarea golurilor să obțină și victorie. E un semn de, să spunem așa, de pericol faptul că Belarusul a fost în stare să pună atât de multe probleme Israelului, pentru că Israelul a câștigat în prelungire ambele meciuri cu Belarusul, atât acasă cât și în deplasare. Este despre ceea ce vă vorbeam mai înainte. Surprize au fost și vor fi. Deci nu este neapărat, aici sunt un cumul de factori, concentrare, determinare, pragmatism, pentru că toată lumea vorbește acum despre posesie, a nu da mingea adversarului, dar până la urmă cel mai important este mingea să ajungă în poartă. Corect, da. Deci pragmatismul este foarte, foarte important în ziua de azi. Ok, dacă reușești până să ajungă mingea în poartă, să faci 20 de pase, este extraordinar. Dar asta înseamnă a avea un loc extrem de valoros cu jucători foarte tehnici. Da. Spuneți-mi, ați jucat în Israel atâția ani. Cum ați primit veștile care au venit de acolo? Când v-ați dus, v-ați imaginat că ați putea să trăiți ceva periculos la vremea respectivă? Fiind foarte tânăr, nu m-am gândit la acest aspect, dar este adevărat, am avut și eu câteva experiențe nu tocmai fericite, dar să știți că lumea de acolo este obișnuită cu lucrurile acestea. Poate că acum este un pic așa mai multă nebunie decât am trăit eu în momentul în care am jucat acolo. Dar, încă o dată, nu știu, după interviurile care le dau cei din Israel și cei care locuiesc acolo, ei sunt obișnuiți cu aceste aspecte. Doar că acum a fost un pic cam mult. Cum credeți că va primi echipa Israelului tot ceea ce se întâmplă acolo acum? Mă refer la faptul că este în folosul nostru, pentru că clar că ne batem cu ei la calificare, este în folosul nostru să se amâne aceste meciuri? E un avantaj pentru noi sau e un dezavantaj? Asta este iarăși de discutat. Până la urmă, jucătorii sunt cei care fac diferența, nu știu momentul nostru sau momentul lor. Până la urmă sunt jucătorii care în momentul respectiv este forma lor.
de a juca. Acum, normal că ei vor fi afectați, pentru că sunt familiile acolo. Este exact ce s-a întâmplat în Ucraina, este exact același lucru. Vedeți că și echipele lor și în Europa și echipa națională cam au avut de suferit. Da, e normal. Deci era bine dacă se juca, dar acum... Până la urmă chiar... Până la urmă... Vă rog, vă rog. Da, până la urmă nici nu este fair play, știți cum e. Să avem așa un plus față de ei și să profităm de această nebunie de acolo. Deci până la urmă o amânare a meciului este în spiritul fair play-ului. Până la urmă, independent de aceste amânări, credeți că ajungem la turneul final de anul viitor, până la urmă? Eu îmi doresc din suflet acest lucru, mai ales că am și finul meu este acolo, Cristi Dragotă, plus și Edi, care este și el destul de apropiat. Mi-aș dori din suflet să se întâmple acest lucru și probabil orice român și-ar dori lucrul acesta. Cred că cine nu-și dorește, cred că nu este român până la urmă. Da, așa este. Apropo că ați zis că așteptați o ofertă de la Prima Ligă și v-ați dori să mă antrenați din nou în Superliga. Cum vedeți nivelul fotbalului în acest sezon? Vi se pare că în momentul de față clasamentul reflectă realitatea a ceea ce am văzut până acum, a prestațiilor echipelor, cu pretenții mă refer? Da, oarecum da. Deci nu, chiar sincer, poate, nu știu, echipele din fruntea clasamentului poate, nu știu, 2-3 puncte în plus, minus, dar până la urmă eu zic că este echitabil această ierarhie. Steaua joacă și ei, adică FCSB-ul joacă un fotbal destul de plăcut, dar în ultimul joc au arătat și ei destule lipsuri, ca să pot să spun așa. CFR-ul la fel, oscilant, meciuri bune cu meciuri mai slabe, dar CFR-ul pare așa o echipă mult mai puternică și de multe ori dă impresia că poate să scrie chiar cam când vrea. Da. Vedeți o luptă între FCSB și CFR pentru titlul de campionă? Sau mai există și alte echipe care se pot implica aici? Acum este campionatul, este destul de lung. Sigur se vor mai alătura încă, probabil una, două echipe. Dar deocamdată FCSB și CFR sunt cam cele mai bune și cele mai în formă echipe. Vi se pare că CFR-ul este la un nivel mai bun decât în sezonul trecut? Mă refer la faptul că sezonul trecut n-a reușit să își continue supremația și să câștige al 6-lea titlu consecutiv. E echipa mai pregătită acum decât în sezonul trecut, să spunem? Și mă refer ca valoarea lotului, și ca valoarea lotului mă refer cumva. A fost un lot valoros și anul trecut, doar că Farul Constanța a făcut un sezon extraordinar. Până la urmă și asta este, trebuie să spunem lucrurilor pe nume. Deci Farul a fost o echipă extraordinară care a avut continuitate. Cam despre asta este vorba atunci când câștigi un campionat. N-a făcut niciodată două meciuri proaste. No. Și atunci a avut continuitate și CFR-ul a fost la fel de bună, doar că a prins-o pe Farul într-un an extraordinar. Dar lotul de anul trecut a fost la fel foarte valoros. De dovadă că s-au și vândut mulți jucători pe bani destul de buni. Acum, ce pot să spun, nu mai sunt implicați 100%, doar ce am urmărit la televizor. Au reușit să aducă jucători destul de interesanți și cu experiență. Jucători care au jucat la echipe importante și se și vede acest aspect. Da. Noi vă dorim să fiți din nou implicați 100% în fotbalul românesc. Vă mulțumesc mult pentru intervenție și vă urez multă baftă și să ne auzim din nou aici cu bine la Play Sport Live. Mulțumesc mult încă o dată pentru intervenție. Mulțumesc și eu.